Tot astăzi, 9 august 2013, domnul Ardelean Ion a profitat de energochiropractică, operația durerilor de spate fără bisturiu, făcut aici de mine în cabinetul meu. Din punct de vedere medical, dânsul suferă de dureri de spate cam de cât timp, domnul Ardelean? E 10 ani și după operație... V-ați operat când? De 2 ani. Și ați fost propus pentru a doua? Acum trebuia să mă duc iară la operație. Când trebuia să vă duceți? Cât mai repede. Bun. Haideți, domnul Ardelean, arătați un pic dacă vă mai doare când dumneavoastră faceți ceea ce vă spun eu. Ridicați piciorul în sus și celălalt cu dureri. Domnul Ardelean, să vă fie de folos. Puneți un picior înainte și aplecați-vă. Aplecați-vă. Nu-i voi așa, un picior înainte întotdeauna. Aplecați-vă, vă rog. Și celălalt. Da, să nu uităm că a fost operat și propus pentru o altă operație. E un lucru mare. Să vă fie de folos. O să luați și complexul de beuri și din punct de vedere clinic, în 2-3 luni o să fiți probabil o extremă dreaptă într-o echipă de fotbal. Doamne ajută să ne fie bine.